Bună ziua, sunt Cezar de la omulpriceput.ro, iar astăzi vom începe o serie de tutoriale în care vom învăța să realizăm primul nostru site în Adobe Dreamweaver. Aș dori să încep cu câteva noțiuni teoretice precum: ce este internetul? Internetul este un sistem global de calculatoare conectate împreună prin tehnologii de rețea. Aceste calculatoare conțin, desigur, o multitudine de informații, printre altele și pagini web. Aici apare întrebarea: ce este o pagină web? O pagină web este un document scris în format HTML, de obicei având hiperlinkuri pentru o navigare ușoară de la o pagină la alta. Ce este HTML? Acesta este un limbaj prin care paginile web pot fi afișate într-un browser. Dacă limbajul HTML este folosit corect, atunci paginile web vor fi și ele interpretate de browser corect. Cum realizăm pagini web ușor, satisfăcându-ne toate necesitățile? Răspunsul ne este dat de Dreamweaver. Dreamweaver este o aplicație de dezvoltare web cu ajutorul căreia putem crea un site fără prea multe bătăi de cap. Următorul pas în a avea propriul nostru site, după ce acesta a fost creat în Dreamweaver, este să-l uploadăm pe un calculator ce se numește web server. Web serverul este conectat la internet, astfel încât oricine poate avea acces la paginile noastre web, în schimbul unei mici plăți care poate varia de la 1 euro pe lună până la câteva zeci, în funcție de mai mulți parametri, pe care vom analiza în alt tutorial legat de acest subiect.